Am avut surpriza că în primul an, nu știu cum au făcut cei care se ocupă din casă, zice, rost de chei și aici am lăsat 3 de și când am venit primăvara nu mai era de Vai! Și noi n-am știut, da. Și atunci tata a pus chei la toate ușile, la toate ferestrele, la toate... Și acum cine se ocupă, frate? Tot el se ocupă, dar el vine și coțește în curte, nu știu ce, că n-am ce face cu vânul și n-am de vândul vân. Așa. Deci aveți un om care să... Da, este cel care se ocupă de prima dată din... Ce vreau să vă spun este că tot ce vedeți mobil aici, noi am comandat-o aici, la ăștia, la local. Și este nou-nouț, deci tot asta și dacă o dăm cu tot cu mobil, înțelegi? De exemplu, ăsta e un dulap de cirești, adică e integral, nu cu placat sau nu știu ce. Da, deci nu avem unde scărăm, ne apucăm scărăm mobil la Iași sau la nu știu. Acum normal că... Și astea spaturi, erau făcute paturi pentru ca să le vândă omul și noi ne-am deja cu comandă la el. După specificul local, muntenesc și aici, din zonă, da. Da, asta e cameră mare. Și aici e masă care se Asta e o masă trage. de 12 persoane, care se trage, se extinde, cu scaunii, cu tot ce trebuie. Uite și pușca. Da, erau fetiții când era mică sau... Da.